Păi aici n-ai ce să urci. Hai de capul meu! Și mai de capul meu. Ține-te bine, Cezar. Da, așa drum niciodată n-am mai coborât. Mai de bine. Uite aici. Bine și nu mi-e frică. Bine și nu mi-e frică. Vine ceva de jos. Nu se vede. Deci, problemă. Da?